Salutare boșilor, ce faceți? Bine v-am regăsit la nou episod cu Mario Nebunu și Sebica aici care față cu noi, facem un Wigman amândoi, un episod așa mititel, ca să zicem că punem și noi ceva pe YouTube, el așa, că na. Ce faci bă Sebica? Bă, să-i oferim și noi condoleanțele noastre în chat lui Sebica pentru că a avut un deces în familie, așa. Și dăm drumul la treabă, ne răzbunăm aici pe ruși. Bă, dar rușii lipsesc, așa-i? Lipsesc. Astăzi n-am avut chef de live, dar nu că n-am avut chef. Problema era că mă simțeam foarte rău și am zis că bă, n-are rost. Am stat așa mai liniștit, un pic odihnit să zic așa. Nu m-am exagerat foarte tare și uite că facem și un videoclip, chiar dacă îl punem la ora... Deci noi îl filmăm la ora 10 și 28 de minute. Nu știu când va fi pus, dar va fi pus. Bă, Sebică, cine mai zici nou? Nică. Mama, ne găsești și nouă ăștia meci? Așteaptă. Cât mai sunt rușii. Da, corect. Ai dreptate. Bă, da, au început să joace super top, bă. Au început toți să joace top. Cât mai sunt rușii. Ei, o slabi. Acum vedem ce va fi, va fi. Meme, am Uf, man. Treaba e simplă, nunta ai zăi, să vezi nunta de apoi. Nu-ți descarci GTA-ul? Facem un 5M sau măcar un GTA Online ceva. Nu? Îmi place. De ce? Mamă, ne-a găsit mești, nebun? Nu cred așa ceva. Sper să audă și jocul. Da, să aude. Bun. Mamă, nu mi-a luat armură, nu mi-a luat nimic. Se vede că n-am mai jucat de mult. Asemănător, mă. Da, da. Eu mi-au și armură, știi? Ce să mor deodată așa, pam, ca prostul. Sau ascuns să știu. Mamă, ce căpățâni i-am dat, ești prost? L-am falimentat pe viață. L-am atins. Oaile. Stai așa, că nu e așa. Ardel. Nu lăsa. Ardel, nu lăsa, că m-a luat bol la Q. Mă, ce căpățână mi-a dat. Bă, da, nu mai sunt concentrat. Deci, să știți că videoclipul ăsta este 100% la rece, deci la modul că e rece. Nu am jucat deloc. Nu am jucat cel puțin de 2 săptămâni. Mamă, ce a zburat capul ăla, ești prost. Hai să vedem ce facem un meci. Asta e problema. Duc afară. Da, bine, eu mă duc până înăuntru asta să învăț ce pot să fac asta, dar dacă e chelesc, te chem și pe tine. Doamne ajută, bani de 100. Păi decât să moară mama, mai degrabă moare măsa, văd. E înăuntru unul? Doamne, doi, mamă! Bine, Sebică! Wild. Bă, ăsta mi-o dat și mică. Prea frumos capul, prea frumos, prea ca la țară, să știi. Acum să ne dăm drumul un pic la dezite. Mi-am luat-o urât, rușinos din prima sa, rușinos. Sunt amândoi aici.
Băi, dă-te morți. Nu l-am mai. Bine, schimb. Bravo, frățioru! Dash padang, gadang. Dash padang, dagadang, gadang. Da, mă, când s-a pus Sebi că poți jucați abele pulă ăstea. Da. Mamă, dar chiar nimic? Ha? Nimic? Nici măcar un kill? Așa de bunici ăștia? Bă, dă-l-o... 93 am dat-l ăla. Bine, bă, ia M1. Dash, padang, astăzi ne cară Sebi, n-avem încotro. Hai, ți-mi dau... A, e mână. Merci beaucoup. Plantează. 3 ori, Tom. Bine, mă, gata, mort. Mortus preparatus. Infectatus cu neutrolitus covidus. Mai eu știu ce am zis acolo. Hai că-i 3-1. Hai, mă, să fac și eu ceva. Panoramă fac, dar fac ceva util. Am digal și nu știu să-l folosesc. Vine prostul raș pe mine ea. Ți-am zis că vine raș, futul în gură să-l fut. Bine. Te bică, ne luăm pe 9? Hai cu pe 9-ule, că nu merge cu arme grele. Hai cu pe 9. Pe 9 și de digalas. Un digalas mititel acolo. Pam. Mamă, ce t-a luat ăsta. Bă, ți-am zis pe 9, tu ai luat. Prostii de Garadu 5. Mamă, ce bine m-am retras cu flash-ul în gură. Acceptă. Ah! Tunel. M-ai lăsat singur. Bine mă, bravo. Cred că-ți vine afară. L-am spus? 100% era că vine afară, i-a dat info ăsta. Să vine celălalt cu shift-ul mortă. Că vei pe înăuntru. Mamă, da, ce m-am retras acolo cu flash-ul ăla între ochi. Dar m-am retras așa trăgând, știi, ca să-l sperii, să nu tragă prostul în mine. S-a speriat oricum. Bă, da, ăștia vin numai înăuntru, dar eram morți noi. S-o dat foc acolo. Vine unul în tunel și unul e afară, da? Mort afară. Mort și înăuntru. Asta-i, bossule. Asta-i, mă, bossule, când te pui cu doi frățiori. S-ar putea să-ți iei peste ochi. Treaba ta, acum, na. Mă duc eu înăuntru, afară. Ok. Bă, eu am tras în el 48, mi-a dat un flash de mare frumusețe. Înăuntru amândoi. Noi, panică, 4 egal, bun. N-ai, mă, n-ai, că noi suntem acum și amorțiți toți. Am făcut coroană la moarte.
Hai că ne revenim și aici. Dacă ținem bine site-ul, mamă, 7 kg rușinos pentru mine 3 kg. Unul short. Mamă, nu vreau să pierd asta. Short. Mamă, am tras în toate direcțiile, am făcut coroanele ăla să moară familia lui. Deci să nu uitați, primul meci după o lungă durată de timp. Deci... Atent. Short. Arată Cardigan. L-am văzut, oricum l-am secat. Sus, în stânga. L-am văzut. Stai boss, ce? Așa. Let's go, my friends. Yeah, my friends. Mamă, flash, două flash-uri, una după alta. Se pune în cur mortul, se pune în cur 80. Un kit. Bine, mă, bravo. I-a auzit oricum. Să nu țin afară. Bulangiu, ă. Le prea dă capuri asta, bă. Prea le dă, nu știu. Eu așa mi se pare. Da, na. O dau mișelește? Nu, hai că dau cu avea. Hai că dau cu. Vezi că vine short. Știu. Mă, dacă nu m-am fi blocat. Short? No. Înăuntru. Bravo. Ne chefă, mă. Tash, padang, tash, padagadang. Dangadang. Nu vine. Short a venit. Bomba short. Ne gheam site. Lasă-l să iasă undeva. Trebuie să iasă. Pe care au luat. Acolo vine. Am tras ca un prost, băga mea. M-am panicat, mă. Asta e. Lasă-mă. Mă, nu mai am bani oricum de... Dar m-am panicat grav. Joacă cu Neghevo. Eu am vrut să joc auto și n-am jucat. Mâncava și sufletul lui Matale de la a jucat cu Neghevo. Mă, bine se pică. Bravo, tati. Tu duci înăuntru? Nu, da.
Dă-te-mi... Short-ul. Am tras ca un prost, 24, da. Mă retrăgeam înapoi să-l aud în două ăla de pe short, dar nu l-am auzit. Hai măcar egalul să-l facem că... Mortul ăla cu digger-ul. Nu, ăla mi s-a părut suspicios tot meciul. Urât din partea lui dacă joacă cu codul. Stai că am dai. Aoleu, nu te bate, mânca vaș. Pula ta. Și pula ta nimic. Bine, bă, Sebică, bă, bravo. Asta e, bă. Bravo, bravo. Că erau în fața mea. Bă, băieți, cam atât cu videoclipul, 15 minute de videoclip, dar e bine măcar să-l urmăriți până la capăt. Cu voi a fost Zănuțul Tonic și Sebica nostru ăsta mai pandiliu, așa. Vă pupăm și ne vedem data viitoare. Pa!